Bă. Gata, hai, termină. Gata, faci cu aia. Cu aia să lovim tu așa aici. Aia cu televiziune. Aia, Andrei. Eu am copilărit cu Andraesca. Pe timpul Revoluției am copilărit cu ea. Cu cine? Cu Andraesca. Păi nu e aia, mă, nene. De care vorbești, Mă, mă? dar nu ești pe mine, mă. Ești. Cât te iubești cu ea, aia de văzea, Nu, eu am copilărit cu ea, a fost prietenă cu mine. Bravo, să stai aici. M-a crescut. Stai, bă, ce că nu ești. Este cu aia grasă. E cu aia grasă. Teo, trandafir. Este cu grasa asta. Grasa asta? Grasa asta e mătușa mea. Bă, să ne merește cu asta. Se nimerește. Uite, altă grasă. Și mama grasă. Mă faci grasă și... Uite. Ia uite cum... El e cel mai bătrân de aici. Cel mai înțelept. Asta te Izo! Care îl potec? Mata, și melodia aia, m-am lăsat între Carpați. O uităm amândoi. Hai, da. Hai între Carpați. Hai puțin, ia puțin să vă jos. Sus. Hai jos! Jos! Hai! Izo jos! Jos! Soldații! M-am născut între Carpați. Hai, bă, bănică, spus că nu sunteți înălțime. Carpați sunt cum alte. Hai, da, nu, începem, m-am născut între Carpați și ne ridicăm, da? Carpați sunt înalți, băi. Hai, 3, 2, 1, m-am născut între Să Carpați. În păle de munte. Într-o mamă și 5 pălări. Da, erau nați. Tata îmi dădea să beau vinul cu furtună. Erau nați și scădeau jos. Scădeau jos și se numește. Da, născut. Ei, puteați o țără. O țără? Cum am văzut eu, Robert... 400. Nenea, dar mătare fai orice. A făcut și eu școală. Vibratoare pot. Poftim? De la zăpadă. Și vibrează. Pentru fete. Am făcut și eu școală de grade, ați dus și eu nimic drum. Auzi? Da, Mata îl cunoști pe profesorul de română Chior. De la orbul de n-aude, Mata îl cunoști. Sordul de nu vede, Mata îl cunoști. De exemplu, de la Mi-a trimis Tuchela. afară un mesaj la 2 pe De la Ivan Tuchela. Mundele. Stați așa, Era hai un că mes, nu Băi, stați așa, Bă, luați cât un număr, la coadă vă puneți pentru el. o să mă înțeleg cu tot. Nenea. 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 Da. Strângeți pe Da, Mata, mi-e spus mie cum se face țuica. Cum se face vodcă din țuică. Eu nu pot să aud decât probăm... Vodcă din coniac. Nenea. Da, Mata și să căza ceva, acordion, vioară, chitară. Întrebare. Știi? Ia, La cler. sambalul ăsta e bun. Acordează-mă sambal. Acum că se termină ăștia școala care faceți voi ăștia, Mata, ce școală ai făcut? eu școală de grad. Facultatea ați făcut? Da. Ce facultate? Sexologie? Bam! Am făcut de litere, tată. Litere, alfabetul, mă învățați pe mine, nu mai știu. Cum e? Cât de băi, făgălă, uce pe mine. Bă, nu. Eu am făcut facultatea. Facultatea Durahoval la Jilava. Aia e, tată. Ai avut dirigent. Ce să vezi la Mata, știi pe Garcea, știi pe Crapul și Nenumărâtul. Episodul ăla când vine țiganul și cântă de închisoare, când vine garda financiară. Care știți, bă? Dă-te, mă! Mata, știi pe Dan Sava. Eu am făcut la Unde? Craiova? lângă ce?
Eu vă Ce calcul ce? 9 Lângă- definiții. Lângă chec. Dar depinde cu tine. De-te trei, frate, lângă ce? Pe 3. Hă? PSP 2. Sau 3. Voiază 4. Nu știu când dau de Ce-ai făcut? un Assassin's Creed ceva apare 4 acum. Warcraft. Mata și să joci Prince of Persia, mă. Bă, ai terminat, am făcut în secret de țeavă. Cu mințile stângă, a? Italian. Da. Mata a jucat vreodată Warcraft. El joacă decât Minecraft. Minecraft. La La ce vă l-ați ajuns la Metin? Poftim? La Metin, la ce vă l-ați ajuns? La ce? La Metin. La me. Vă fac M-E-T-I-N. Metin. Cretin. Ro. Freestyle! DX Team. Hammer! Dar de unde iau și eu niște pește de la un pește cam atât de mare? De unde iau și eu? De la magazin. Ăla de vreo 10 kg. Bă, și mai bine. Păi ai aflat. Una. Păi mai filmezi tu și tu că băsăturai. Și master. Auzi? Anul ăsta dau la Bagă tu și filmează că băsăturai. ginecologie. Exact, doctor de... Vine femeia la mine, se crecănează. Și nu o controlez. Cu limba. O deschid așa, să aibă loc să mă bagă înăuntru. Și bagi limba. Da, trebuie să mă fac chip, dacă nu te deranjează părul. Deci mata, bag capul, Îl de jos. lanterna și eu controlez. Baga. Acum a ieșit, cum îi zicem la operația aia de lărgește păsărica. Păi tot ginecologie, dar nu trebuie să știi sistemul ăsta de Da, vede. da, știți că bărbații au păsărica? Știați? Ce cântă păsările meu? Ia uite, uite-te, vezi cum merge, vezi cum merge. Băi, omule, nu e vorba de că tot este sempre, tot ăsta sistem este. Același sistem. De ecuații cu Kleiber. Tot ginecologie se numește, dar nu trebuie să uite. Hai, nenea. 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 Și Matai de inimă ești? Aici. Hai. Mata, vrei să te unești? Mata, vrei să te unești? Cu floarea din În spate vrei MTC. să vii sau în față? Activ sau pasiv? Bă, să-și ulei de pasiv, să-i pasilină. Bine, dă-ia. Da. Băi. Coica la casă mai dai? Coica la casă mai dai? Lembi-cească! Eu ca ginecolog vă dau un sfat, Mata folosești faimoasa pilulă din vitamina albastră. Viagra, tată, Viagra. Ăla de la Gigi Dumbrava, ca să o pută pe pisi. Mai degrabă cu apă. fisti. Și sunt și roșii și albastre. Ce folosești în chestia asta? Pentru că, vedeți, sunt unii bărbați, poate dumneavoastră, nu știu dacă sunteți, care nu durează. Înalt frumos. Cine nu stă în spală? Înalt frumos. Ca la o budiuță. Ca la os gros. Așa. Aia e, tata, e. Ce-ți mai trebuie? Ce-ți mai trebuie, băiatul? Una cu picioarele așa în fața mea, acum în momentul ăsta, peste mine sau sub mine, nu contează, o vreau. E bine că este. Da. Dacă e sub tine e gravă, dacă e peste tine mai merge. E și mai bine. Așa e. Ce-ți mai trebuie? Două. Să facă Una pe nu Super mi-ajută. Mario. Două? Și să facă pe Super Mario. Trebuie așa, o fată, o piză, țâță, cur, un pat, Și o casă. băutură, țigări, 3 seturi de durex. 3 sături de durex, mata folosești durex, gume de la de semestrică. Dar oricum, Nu poți să fie de capitol. Ce ai, mă? what? Do you speak English? Do you speak my language? Nu poți să iei de capitol. Tu sei Dar italiano? ne English, mă? Eu parlo italiano, sono in Italia da 7 anni. Hai, vorbeți-mă română ca să înțeleagă și ei. Bine? Capitol, capitol. Do you understand me? Da capitolul se richită normal să la capitol. Te-a făcut de caramel. Nu era făcut de capitol. De cacao. Sì, sì, capito. Amore, Cred că vă bani mai
italian, să mă pe blâne, să mă mă Ala para portocala. Oh, ce faci, mă? Io. Adio. Yes, yes, I understand, I understand. But, can you tell me... Vreau să o cădea. Basta cosa, basta cosa. Supărat că nu merge cu tine, dar... Eu venit la poziția comentat și problema ta. Nene, tu já neste tu. Andiamo, andiamo. Signorita, ma perché faccio... Ehi, signorita. Și așa nu mai știi. Andiamo, guarda, parla. Corect, tu stai? Auzi, dar mata și să citești în palmă, în cărți, să dai în cărți, ia. Dă și bani de țigări. Dă și eu pachet de țigări. Rozi, îți place cum te-am pensat? Între toți care răzut. Ok. Ai bă, te te duci? Practic, nem, fără să-ți pe Napoleon în pace.